șeful. Nu da, șeful. Nu dau, nenea, cum să lovesc organul secției. Stai, bă, liniștit, bă, taci din gură. Bă, nu da, șeful, da să trăiți, a înțeles? Am înțeles, să trăiți. Atunci fă-le poze. Vreau și un megapixel. Și un megapixel. În total high definition. Ne dai? Gura, mă. Mătii, încadratura, mătii, pixelul, mătii, toiagul, mătii. Gata, bă, băi, liniște, mă. Fă-le poze. Alo, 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 ce faceți acolo? Poze, nenea. Pe așa? Uite acum. Păi zici că sunteți Gina Pistola, pictorialul Playboy. Playboy, hustler, mamele, mameloane, măjea Gura, cu poliția gata, în mă, galați, Nicușor, mă, bagă gata, la mă, gând, bagă la liniște, mă. gând. Lasă în fundul Oprește-l, mă, gura. Hai, fă-le poze. Și acum profil, vă rog. Profil de Facebook. Nu, mă, nebunii, să nu spui că aveți și Facebook. Eu am, nenea. Și am, nenea. Dar tu ai, mă, Nicușor. High Five, Yahoo, Yahoo Messenger, Google Plus, să cărăie BD, înmatriculare, București, Dar pe Facebook de ce n-ai? Pentru că n-a vrut Sicuța și cu Morena să-mi dea like-ul măsii, tăiagul măsii, albastru măsii, albul Ce, mă, de ce vorbește, mă, asta așa urât? Că nu mă descurc cu animăluțele alea mici. Băi, de ce vorbești asta așa E urât? supărat, nene. Dar de ce? Nicușor, spune lui nene de ce ești supărat. S-a supărat că n-am și eu 1500. Ăsta cerșește în secția de poliție. Sunt nebun, eu nu spus la biserică. Nu și-o pe Nicuță. Ia, bă, tu te arzi. Sunt prost rău, mersi. Domn capitan, păi dați bani la suspecți, am să vă reclam. Unde? La ministrul de interne. Interni, externi, căcati și atunci îmi cresc bubi pe față, fac cancer, mă Nenea, bag în groapă. stai tu, nenea, până niște mult, dă și mie 1500. 1500. În total o nimica toată. Gata, mă, nu mai dau nimic, gata. Nenea, îi dau lui Nicușor, nu ne dai, dacă nu ne dai, mă tai cu lama, că sunt emo. Și eu sunt emo. De când sunteți, mă, voi, emo? De când ascultăm Tokyo Hotel. Gata, mă, cu măscăreala. Șeful, putem să începem recunoașterea. Mulțumesc. Fiți atenți că începem recunoașterea. Doamnă, ia să-mi spuneți, care ăștia trei v-a jefuit? Păi ăștia trei. Aha! Șeful, ești genial. Mulțumesc. Auzi, mă, ce spune doamna, că a stâlhărit-o. Nu e adevărat, nenea, n-am tâlhărit-o. N-am tâlhărit-o, nenea. Noi am violat-o, altă tâlhărit. Cum ați violat-o, mă? Cu poftă. Mi-a furat cerceii și lănțișorul. Mi-ați vă aminte? Minte, babă mincinoasă! Babă mincinoasă! De ce de poliție. Dai secție de poliție aici. Ura! Uite că poartă cerceii mei. Ia scoate-mă căciula de pe cap. Ia căciula de pe cap. Aoleu! Aoleu, mă, Nicușor, ce e, mă, cu cerceia la Eram și eu tine? dechisit, prietena, și eram și eu hipster, eram rocker, era un punker. Fii atent, Mă faci prinde proces panchiști în Mi-a buzău, furat mă bată, mă curâm de la cât am bagă cu frigul în cur. Aoleu, curulețul meu! Aoleu! Doamnă, da, de violat, v-au violat? M-au violat un pic, dar nu m-au violat cum trebuie. V-am zis că baba e ninfomană? E bine, doamnă, și dacă v-au violat, de ce n-ați țipat, doamnă? Păi trezeam lumea, mamă, că era târziu. Să fii primit, să fii în bafta ta.